Salut și bine ați venit la nou episod din Minecraft pe un server românesc. Suntem aici alături de Victor. YOLO, băieții! Și dacă vreți să vedeți în continuare episoade, nu uitați să dați un like. Și iar ne-a fost rolat serverul, dar mai avem de reparat numai castelul. Uitați ce troll ne-am făcut. Doamne, unde ești, mă, Victore? Dar cine mai e ea? Maria? Oare e? Bă, cine mai e? Opa, Noris o vrea pe Maia. A? O vrei pe Maia. Nu, mă, dar cine mai e? Eu nu. A, pff. Stai să zi să nu mă sune. Nu mă suna. Cochile. Și cred că acum o să a apărut și Ionuț în filmare. Ionuț stă cu tine? Da. Poți stau și eu cu tine până să... Dar nu ziceai că stai cu Rareș. M-am răzgândit, nu mai stau cu el. Ta-ta-ta-ta-tam! Ok. Și acum ce facem? Hai să reparăm castelul ăla că mă enervează. Haide, că dacă află Alex Mihai, ne banează. Ne banează. Haide. Stone. Vă salută Ionuț. Și noi Nu de salut. vă salut ce... Eu mă uit la voi. Bă, da, hai mă, vino și repară. Da, mi și le repară să eu mă uit la tine. Bă. Ne-ai mai trădat. Cum să ne... Doamne, fere. Cum să fiu un troll pe Minecraft? Vino cu mine, Novis. Și acum tu îi scriu nu. Bine, bă, hai, cochile. Ei, să dă mare cu televizorul lui. Oh my god. Hello, băieții, what's up? Hai Ah. să facem un club. Ce? Hai să facem un club. Ok, mă, hai. Hai, mă, să-i văd televizor de 2 bani. Unde e, mă, televizorul? Vino cu mine. Unde, mă, îl făcui? Vino, mă, după mine. Până te ajung eu, Uite-l durel. cu Aleșa. E urât. Bă, nu, e fain. E fain. E fain. E mare și urât. Hai să-l trolăm. Doamne. Bă, tu... Bă, nu-l trola. Bă, nu-l trola. Hai să-l trolăm, hai. Bă, vine Ionuț. Vine Ionuț. Vine Ionuț. Vine Ionuț. Televizorul Ionuț. Acum... Bă, da. Hai să trolăm și pe ăla, poate. Bine, trolează tu, eu fac castelul. Dacă tu nu mă ajuți, ar fi mai bine să-l terminăm mai repede. Dar tu... Da, bine, hai. Mai întâi facem la... I-am găsit ceva de făcutul ăsta. Hai să-i zice și lui Ionuț. Ionuț... Să-l banăm? Nu! Banează-i! N-am OP! N-am OP să-l banez. Eu ham OP. Da, ai? Ham OP. Tu n-ai? N-am OP. Aoleu, vrei să-ți dau?
Da, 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 da. E dacă nu dau. Bă. A zis ăsta Alex Mihai să zic înainte ca să-i dau cuiva OP. Ionuț, ajută-ne să repară castelul. Noris, te bate româna, te bate rău. De ce? Pentru că ai zis să ne ajut să repară castelul. Te bate româna, îmi pare rău, dar te bate rău. Mir că ai trecut cu clasa a treia. Oh my god, deci vină neapărat să mă ajuți că avem foarte mult de făcut aici. Foarte mult. Primul și primul rând, pereții. Eu dă pe Ionuț care se uită la noi. Ok, acum hai pe pereți. Unde e boschetarul ăla? Se uită. Uita ca noi. Spargeți ce ați făcut la televizorul meu. Stai că scriu ceva. Ce scrii? Ce scrii, mă? Nu bune. Ce i-ai zis? Mai zice. What corect? What corect? Să mergeți. Uite, uite, asta, uite, citește. Te bate româna. Uite. De ce să citești? Te bate româna. Ia uite. Bă, cred că acum vreau să... Ce, mă? Da, să Națaș meu. Ha, bă, repară și lasă pe Ionuț și repară. Că avem foarte mult de făcut. Opa. N-am pus de care trebuia. Opa! Mă, te sun eu mai încolo. Te sună Ionuț? Da, și ca de obicei Victor ne-a închis. Dar, în fine, vom continua să construim. Să reconstruim castelul. Avem nevoie de scădările. Da, astea sunt. Ok, deci... Uite așa. Nu!
Așa. Nu. Nu. Trebuie să facem scări la fiecare. Se vede că Ionuț ne ajută, cred. Da, ne ajută. Ok, ia să vedem câte timp a filmat. De 11 minute deja. Toți ne cerem scuze. Ok. Să vedem cum vom face scările de aici. What? Bă, dar câte blocuri? Depinde de urcături. Ia să vedem. 1, 2, 3, 4. Bă, dar ăștia repară cam repede. Uite mă, sus vrei să facă scara. Ia da, mă. Ca știu și el. Așa. Ok, acum trebuie să facem partea cealaltă. A făcut și bine, perfect. Acum... invers. Fac de aici, fiindcă nu știu de unde. Da, asta dar nu știu cum vom... Aici e cam greu. Aici la scări. Hai, bă! Hai, bă, ești nebun? Bă! Bă! Nu-mi iese! Deci nu...
Cred că de aici. Da! Perfect. O, de că știe Ionuț. Bun, aici e făcut. Și... acum am terminat acum pe din afară. Oh my god, oh my god, pe din afară. Ok. Suportăm consecințele, trebuie să reparăm, ne riscăm viața. Ok, deci aici am terminat, acum la spate. Uite de aici un bloc în lipsă. Și vedeți, să ne dă și în interiorul. Ok, am terminat castelul. Sau ba nu! O, de s-a lăsat asta. Dar... stai că mai. Ok, așa. Să văd de care lână era. Da, era grey carpet. Gata, boss. Să ba nu, stai. Uite cum are. Ia uite-mă ce curious. De să pun gard aici. Gata, în sfârșit a terminat castelul. Opa, lipsește un bloc. Nici o grijă, îl punem. Ok, deci aici e făcut, aici e făcut. Păi da, cam atât cu și episodul. Am fost noi alături de Victor și de Ionuț. Și dacă vreți să vedeți în continuare episodul, dați un like. Am fost noi și Ionuț. Bye bye. Să știți. Spune pa! Spune pa! Da. Bye bye.